Băi! Na, ai cum faci accident? Neața, dragilor! Neața, riderilor! Neața tuturor! Am plecat de la hotel și n-am vrut să filmez în dimineața asta, nu am simțit bine ieri după masă, așa m-am obosit, nu știu, căldură, am băut rece, m-a durut în gât, am făcut febră. De că m-am văzut aici în niște formațiuni frumoase și zic, băi, păcat să nu le filmez. Și m-am oprit. M-au abordat niște copii ca să le dau un dirham. După ce le-am dat, pus camera și hai să mai vorbim puțin. Ieri am vorbit anapoda, fiindcă microfonul din cască s-a terminat bateria. Nu m-am uitat, tot m-am uitat pe unde merg și filmările alea nu au cuvinte, dar vor avea muzică sau alte cuvinte puse peste. Vom vedea. Deocamdată ieșim din Valea George Dudan și ne îndreptăm către Ouarzazate, după care Marrakech. La Marrakech mi-am găsit o cazare, un apartament, și că e aproape de centru. Nu știu, vom vedea. Am întrebat dacă pot merge pe jos sau trebuie să iau taxi să mă duc în zona veche. Zic că și pe jos 5 minute cu motocicleta, dacă e 5 minute cu motocicleta și 20 să fie și jumătate de oră, nu-mi strică că trebuie să mai mișc încheturile. De dimineață a fost 14 grade când am plecat, mi-a fost frig. Mi-am închis toate fermoarele de la geacă. Băi, m-am și răcit, cred că. Trec de la 14 la 40 aproape, în aceea zi. Și sub geacă transpir de mori, nu poți să dai jos așa. Și am luat un norofen, am transpirat puțin, 3 dușuri reci. Nu s-a revenit 100%. Mă dor toate încheieturile, dar n-avem încotro. Ce să stau aici? O cazare bună la 30 merge, dar de multe ori nu aici ce trebuie. Mai bine o iei mai sus, de la 60 în sus, mi se pare mie că sunt cât de cât. Ieri am încercat să negociez cu unul mai... Nu am putut. Adică mi-au negociat 10 euro de la cazare. Bună, nu am ce comenta, adică când e bună, e bună. Când nu. Am și mâncat. Aseară, noroc, a fost întuneric. Am cerut meniu vegetarian. Nu știu, mi-au adus acolo, eram lângă piscină. Nu erau decât luminile de la piscină și 2 lumânări puse pe masă, dar bătea vântul și le stingea. Venea și le-a aprins, nu le-a mai aprins. N-am văzut ce mănânc. Dar ceva, legume fierte cu sosuri de dulce acrișor, din astea. Ciudat, mi-a dus. Dar multe feluri, așa puțin să mănânc la multe feluri. Prima dată am avut o supă cremă, foarte bună, nu știu, de legume, de ceva, foarte bună. Am zis că, după ce m-am zis cum am mâncat-o, eram și plământ, ce tu mai aduc un pic, mai aduc. Am mâncat și cald, așa, perfect mi-a fost. Apoi mi-a dus de o farfurie, nu știu ceva deasupra alb, era un nou fiert, așa mai moale, și cu legumele astea fierte, semicrude, nu erau numai legume, erau și bucăți de măr, cred că, nu știu, o combinație. Eu nu mânc o seara de principiu, că sunt grele la stomac. Mai dor și așa, nu am drept. Nu știu care sunt cauzele, fi multiple. De obicei sunt multiple, nu doar. M-am trezit la 2, m-am învârtit, m-am sucit spre dimineață.
Acum mi-e somn. Acum, după ce am mâncat, aș pune capul jos. Nu știu, în Marrakech o să stau 2 zile, mă odihnesc. Sâmbătă și duminică, nu mai fac nimic. După aceea, duminică, plec spre Casablanca. Asta este. Așa, și la felul... Deci asta a fost felul 2. Felul 3, mi-a adus un abdei umplut cu legume și cu brânză pusă înăuntru. Acolo se întindea așa frumos. Și lângă orez și nu mai știu ce mai era pe acolo. 2 cartofi măsline, ceva. Cartofii aia mi s-au părut că au gust de arâncet, așa. Și noi am gustat jumate dintr-unul, la masa de parte, am mâncat numai ardei umplut. Și după aceea mi-a adus o desert. Am văzut că am la tacâmuri, dreapta-stânga, destule. Zic, bă, să le-a pus numai așa, nu le-a pus numai așa. Până la urmă, mi-a adus la fiecare câte un fel. Și la desert a fost o cremă cu o chestie de zahăr ars deasupra. Bunicic, că nu... N-am plecat să nu mai pot. Desertul fac eu de obicei ca mănânc până... Așa e, perfect. Îmi zicea un profesor de-a meu, omule, să te ridici de la masă fără să te saperi. Și mai spunea, săracul a murit, iertat, că am pierdut firul uitându-mă și te pășind. Da, deci n-am fumat și restul toate le-am făcut cu măsură. Era tare. Și mai pierdea, erau unii buni la matematică, colegi de-ai mei, buni. Și când făcea domn profesor de demonstrație, în anul 3, parcă eram de facultate, îl corectau. El nu suporta chestia asta. Îmi zicea, vă chem la consultații în pauză. Și nimeni n-avea curajul să se ducă, vă dați seama. Curbă. Na, aia cum faci accident. Unul taie curba, unul mie prea tare. M-am luat cu vorba. Valea asta se deschide. Și așa trăiesc oamenii pe aici. În jurul văilor, unde mai e apă, unde se mai face ceva. Caprele umblă toată ziua. Aici n-am văzut oi. Oile erau acolo mai nord, unde era mai multă vegetație. Da. Nu merge muzica acum de dimineață, așa, de trezire. De unde să nu opresc, să-mi pornesc Cardo System. Cardo ăsta mi-a luat cu sigla de la KTM, tot am zis că o să vă prezint și motocicleta, nu știu dacă trebuie să o scot sau să o prezint așa modulară, poate la Casablanca. Am chef și mai ok. Cu ce am venit până în Maroc? Mulți. Câteva care sunt motociclete. Unii zic că stricăcioase sunt la drum lung. N-am nicio treabă cu ea. Nicio treabă. Și cu Cardo ne l-am luat cu sigla KTM, dar nu-i făcut de KTM. Vând pentru fiecare motor. L-am fixat personal în cască. Mai dă câteodată rateuri. Dar ține bateria foarte încântată. Deci o zi, 2 zile ține bateria. Dai muzică fresh, se aude bine. Asta e șmecheria. Au boxe ăștia, nu știu ce tip. Ele se aud foarte bine. Nu l-am probat cu gașca. Să zic că vorbesc cu X sau cu Y, care are o grămadă de facilități, dar nu le folosesc. Muzică maxim și dacă sună la telefon cineva, deși eu cu motocicleta asta
nu mă duc decât în plimbări. Restul mai am un scooter, un Honda Forza 300 cu care merg prin oraș, la trăsuri. Am o cască open face și nu mi-am mai montat-o și la ce să fac? În oraș, 20 de minute. Nu mi-am mai mult de la o locație la alta să mă deplasez cu scooterul. În realitate, cu mașina pot să faci 4-5 de minute, da? Orașul care lucrez, aglomerat. Suficient de aglomerat mare. Nu cel mai mare, dar mare. Da. Hai să mai vedem ce mai pe aici. Porțile astea la intrare în spate. Frumos să vedem spate, că bate soarele aici. Bate soarele în față și nu știu, da, filmările sunt foarte bune. Curbe, curbe și iar curbe. Am zis că din videourile lui Berti Ciortilo am găsit o cazare unde m-am potrivit cu el. Și acum, pe urmele tale. Dar și-a dat număr acum la Marrakech. Nu m-am înțeles cu tipul ăla mai în centru. M-am și întrebat dacă n-au probleme de la tremur și zis că nu, doamne, mulțam, că nu, da, nu m-am înțeles bine cu el, nu mi-a răspuns când eu că uitam și pe Airbnb și am luat apartamentul de care vă spusesem. Și lucește aici în asfalt. Ciao! Uite, mai și câte un câine, mai. De cum spun, Marocul, eu speram, vedeam că mai putea să fie și mai ieftin. Acum o lună, când căutam cazări, mi se părea foarte ieftine, poate era mai cald și nu venea lumea. Dar acum nu sunt mai scumpe. Și mai ales pe văile astea, tot turiștii vin. Și, deci, concluzia e că mai scump decât mă așteptam. Și pe Booking, da, toate pozele sunt frumoase, nu îți dai seama cât e decorat în cameră. Da, te uiți la review-uri, dar nu poate să... Și-au note, fiecare care spune, unul e pretențios, unul nu. Extraordinar de pretențios, da? Îmi place să dorm în ceacuri curate, să n-am gungi în cameră sau muște sau... Asta țin toți țânțarii să mă mânce, dar mi-am dat seama că nu sunt țânțari, nu știu cum, de nu sunt țânțari. Tot m-am ferit, mi-am luat din Spania o chestie de țânțari. Să vedem poate acolo către Atlantic, o fi o zonă mai umedă și mai lepliește, aici uscat. Cred că de-aia nu le place lor la uscăciune, lor le place cald și umezeală, aici e uscat. Să usucă haine, slipul pe tine în 10 minute, ce? Nici 10 minute. La piscină a fost. 5-7 minute era uscat. Bătea vânt acolo către Sahara. Și mă apropiu de Bourgoin-Dande. Dan, am uitat franceză. În general, eram primul la franceză. 10, și cum zicea un prieten de-a meu. Da, 10, proful, că știu să zici, bonjour, camarad, profesor. Da, era 10. Am amintesc că așa, în de 97 am fost la Paris, ca student, sau
ceva curs pe primăvară era, în martie. Și primul meu șoc a fost când mi-am luat ăla de făcut pantofii și nu mi-au folosit la nimic, nu erau praf. Și atunci ziceau cei, am dormit în căminul studențesc, am făcut aia rost de o cameră și am dormit. Scriau ăia să-ți duci cu tine sac de dormit sau cea, o să-mi duc unde nu-ți mic, hainele cu mine. Când am ajuns acolo, era frumos căminul, avea un living mare unde se adunau toți și erau 4 holuri. 2 dreapta, 2 stânga. Oprește ăștia-s de la închiriat. Da, cred că m-am mai întâlnit cu ei. You again, you again. Ăsta. Am mai văzut și eu, are ce m-am pus de pe ei. Au zis că mă iau după ei, acum nu m-am mai luat după ei. Acum suntem în sens invers. Deci a treia oară când mă văd cu gașca asta de americani. Așa, și povesteam cum era căminul ăsta, 97 pentru mine era ceva deosebit, mă. Și au făcut aia roz de tot, saltea de pare, nu știu ce, dormeam în living-ul respectiv cu o să bag benzină, cu un italian, un docil de băiat, cu minte. Și ziceau aceea că francezi, studenți, zice, cu știi franceză, dar nu vrei să vorbești, te înțelegeam. Dar nu puteam să scot cuvintele din mine sau puțin. Aș sta, cred că o lună de zile mi-aș da ceva drum. Sărăcie, pune-mă bag asta. Exact prin centru. Aici e piață. Asta mă doream. S-au făcut 20 de grade, deci am mai coborât de acolo, destul de mult. Depășesc eu cum depășesc majoritatea în video lung. Asta ce auto Ecol. Gașcă de motoriști. Pe aici sunt motoriști. Da, Marocul e mare, întins, hai de vedea multe. Uite ce e acolo sus la motoare, dar alea din astea de ori de închiriat. Doamne, fii atent, chețâs. Valea d'Andé. Hai să văd. Ține. Nu, vă lasă, mă duc și eu să văd ce e aici. Valea d'Andé.